Salutare la un nou episod aici pe canalul lui Guțu Mihai. Ne jucăm un joc român care îmi place mie, dar înainte de a juca vă recomand un canal. Deci el se numește Cârlig Iulian. Un canal destul de bun care eu zic că ar merita multe abonări și like-uri. Pentru că este prietenul meu, eu zic să-l susțineți. De obicei el postează Clash Royale și alte chestii. Dacă vreți puteți viziona și alte canale. Eu vă las să distribuiți mai multe. Ok, hai să ne jucăm. Deci am a doua mașină. E tare frumușită așa cum spun. Deci o să ne jucăm în sat. Hai să ne jucăm. Până la urmă. Oh my god, deci nu tare puternic așa. Și ăsta e satul, satul de rău. Nu e satul de rău. E sat, nu știu cum se numește. Stat din România. Înaintea unor manevre, da, da, asta chiar e de folos, nu glumesc. Nici nu știu pentru ce e asta și de folos. Da. De exemplu, acum eu nu. Hai să ne ducem la arena. Brăsc reclamele astea de 2 bani. Gata, mă, fără reclame. Ok. Hai la arena. Asta eu nu am bani, trebuie să mai fac puțin, mă, am nevoie de 1000. Stai puțin. Ups, n-am vrut aici, trebuie să facem. Plus. Asta e monede plătite. Monede gratuite. Plicăne. Bine, eu sunt hacker puțin. Că n-ar face asta. Dar n-am primit. Știa că sunt hacker. Carcări și favor mod. Ok. Dacă nu, așa ne dă conectare. Nu știu pentru ce conectarea asta, dar ne dă bani. Okay. Am bani de arena. Ura! Următorul. Pentru că da, sunt puțin începător. O să joc prima. Deci ambele sunt mașini, ok, de astea. Deci pariem pe 2000 de astea. Okay. Oh my god! Ce pocă, mă, cât e? Oh my god, ce deport e ăsta? Bă! Iau și eu, mă. Oh my god. Deci eu le întreg, dar pot să mă tragă pe mine. Oh my god. Deci trebuie să te duci unde se duce el. Ca pe așa. Oh my god. Mereu de să nu te întreg, de asta mă întrece, mă. N-are bubă. Nu. Aha. Am puțin boost. Dar nu mă ajută. Deloc. S-a pălit el. Hai vină, mă. Ce, mă? Cine te crezi tu, mă? Că eu nu mă pălesc. Și sunt primul. Ura! Oh my god! Так, сейчас попробуем сменить Nu trebuie rusa ta, bla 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 bla. Nu trebuie rusa ta. Fugi.
Nu vreau eu. Nu. Hackerule, nu. Nu, hackerule. Înapoi, am bani. Am bani, știa nu-ți dau. Ce mă, credeți că am să mură în fața ta? Nici în caz, mă. Ok. Următorul, nu trebuie. Jucător unic. În iarnă. 20. Bravo. 20. Oh my god. Deci nu este cum face, ia să nu uite cum face. Trebuie la un fel, la un metraj mare. Nu știu cum de kilometri. Și ați auzit? E interesant așa funcționează. Iată, m-am mai furnat așa frumușel. Deci trebuie să ai grijă aici, în jocul ăsta, că o mică mișcare în mașina aia și gata, mă. Dar na, jocul ăsta e mai serios. Adică nu ca în jocul ăla, na, așa cu vreo 50 la oră și doar așa o pălește și dispare de tine. Nu, jocul ăsta e serios, te învață să conduci. Nu vreau asta. Am nici asta, nu chiar așa. Și mă duc să mă pun foc. Deci, uite așa, uite așa, uite așa. Uite așa că e mai cool, e mai realistic. În realitate. Mă gând. E chiar așa, mă așa cool. Mă uimește așa. Îmi face șocat. Ok. Mă repede, ce cu voi? Ia, ce face? Nu mi-e rezistent de la orice foc. Poate mă, poate și poliția o deranjează. Vreau să mă ating de curcanii ăștia. No! Oh, apărut sticla asta. No! Nu iar reclami. Prostește. Deci, cameră. Stai cu minte în colțul ăsta. De ce să fac eu cu atâția bani? Am o idee. Ceva. Deșert. Deșert. Să... Attack. Oh my god. Deci puteți spune mai multe secunde aici. Miau. O fix 60 de secunde.
61 de secunde. Iar 61. Oh my god! Nu pot să cred. Nu vreau. Ok, ăsta a fost episodul. Bye bye.